Doamnelor și domnilor, un moment pe care l-așteptăm de o săptămână și ceva, dar nu așa, cu sufletul la gură. Pregătiți-vă pentru un gen al programului, emoție pură. Atenție! Astăzi, în platoul de la Neața, cu o intrare de Oscar, Boss Phantom, cel mai frumos și mai titrat mastif tibetan din lume. La Neața! Ce animal! E atât de special animăluțul ăsta ce în ceva momente își va face intrarea în platou, încât stând cu proprietarul său afară, mi-am dat seama că există ceva peste oamenii pasionați, Florine. Adică există oameni pasionați și oameni pur și simplu înnebuniți după lucrurile. Vorbești de stăpânul lui, nu? Da, am vorbit cu Tudor afară. Mi-a dat atât de multe informații într-un timp atât de scurt, cu o pasiune pe care nu o credeam venind de la un român. E o mândrie în plus. E din Târgu Mureș, dar pentru a-și face loc în această lume, a mers până în îndepărtatul Tibet și de acolo și-a creat o adevărată rețea. Dani are mai multe detalii și, desigur, întrebări mult mai pertinente. Dani? Ce detalii că le-ai dat pe toate. Domnilor și domnilor, Tudor și Boss Phantom împreună cu stafful lui. Bună dimineața! Hai, Bossu! Hai, Bossu! Dragii mei, se declar că oamenii sunt foarte serioși, să veniți în stânga și în dreapta mea. Avem aici valoarea mai multor mașini de super lux din România. Tudor este fericitul proprietar și crescător de cățel. Cu o poveste foarte interesantă, el se ocupa cu totul altceva și dintr-o dată a devenit proprietar de câini. Bună dimineața! Bună dimineața! E adevărat că n-ai avut câine înainte să ai... N-am avut câini. Aceste mega... Eram interesat de câini. N-ai avut. Și printr-o întâmplare am ajuns să iubesc și să duc pasiunea la extrem. Am înțeles. Vede după fizicul tău că te-ai ocupat și cu sportul în general. Cum a ajuns la... Bine, se zice că trebuie să ții un câine care ți se potrivește. Evident, nu te vedeam bine cu un... Așa. Cu un chihuahua. Bravo. Da? Bravo. Cu ce câine ai început? Păi am început... La început am avut un cane corso legat, deci cineva a solicitat o pază cu câini. Da. Și așa am ajuns să achiziționez. După care am făcut o analiză de aproape un an de zile să văd ce rasă mi se potrivește. Okay. Și am considerat că mastiful tibetan, care este o rasă magnifică, mi se potrivește cel mai bine. E adevărat că e strămoșul multor câini de pe planetă în momentul ăsta? Strămoșul tuturor câinilor ciobănești de pe planetă. Okay. Are la origine peste 3.000 de ani. Ok. Bun, și acum să trecem la lucrurile cu adevărat serioase. De ce valorează atât de mult? Adică avem aici peste 1 milion de euro. Bun, hai să facem așa o analiză, dacă tot, să înțeleagă și telespectatorii. Un câine care la 3 ani jumate are 360 de titluri, are 2 titluri mondiale, are titlul de Best in Show, adică titlul din cel mai frumos din toate rasele, peste 14, să vă gândiți așa, n-a pierdut niciodată. Deci el reprezintă rasa și cel mai bine genetica și cartea de origine care o are. Pentru că, intrând într-o expoziție, vine un specialist în domeniu care îți analizează câinele și câștigă întotdeauna cel mai aproape de rasă și de cartea de origine al câinelui. El n-a fost învins niciodată. Nu. Gata, am înțeles atunci prețul. Și... Bun. Pun niște întrebări pur tehnice, să știi. Absolut. Ca român, eu te întreb, mâncă mult? Să știi că mâncă foarte puțin. Mâncă puțin. Deci vă dau un exemplu. Față de un cane corso, mâncă mai puțin. Chiar dacă el are, acum a slăbit puțin, în general are 90-91 de kilograme. Acum are undeva la 80, poate și mai puțin. Am înțeles. Se duce la prietenul lui. A devenit interesant pentru că e puiul? Pui lui? Sau? El e frate și el e pui. El e frate și el povestim e pui. Povestim de ce e alb acel pui. Da, e o întrebare, e n-am curat să pun, că el are 91 de chile și vreau să-l întreb. Boss, de ce ai făcut un pui alb? Înțeleg că mama... Da, el, după al doilea titlu mondial, am promis că dacă va fi campion mondial a doua oară, mă duc personal în Tibet și aduc o mireasă albă. Și asta am făcut, m-am dus personal. Ai înțeles cu el?
Okay. Cu mine m-am înțeles. Okay. Nu cu el. Și te-ai dus până în Tibet? Care... Da, m-am dus personal în Tibet, aproape de Everest. Am făcut o analiză și acolo, am stat 10 zile. Și am ales o femelă albă, pur, de mastiv tibetan, care sunt foarte, foarte rari. Și bulgărelul ăla este puiul lui. Și bulgărelul ăla este un pui din mastiful tibetan alb adus din Tibet, femelă albă. Da, am adus 3 mastiv tibetani albi, dintre care unul l-am primit cadou pentru rezultatele obținute cu BOS. Și marea surpriză era că acolo, deasupra, pe acoperișul lumii, să intri într-o asociație și să ai o poză cu BOS, care nu auzi de România niciodată. Da. A fost ceva care nu se poate explica în cuvinte și așa mai departe. Deci eu dacă mă duc în Tibet, în locul ăla, și zic că îl știu pe Tudor din Târgu Mureș, s-ar putea pe Tudor să... nu știu dacă știu, dar pe BOS sigur o știu. Da, bun. Bună comparația. Bun. Întrebări de proprietar de câine sau viitor proprietar de câine. Văd că e un câine blând pentru că ar fi aiurea să nu fie așa. Toți sunt așa blânzi? Nu. Ei sunt câini special pentru pază. Cu ani în urmă au fost purtați și în războaie, păzeau satele. Ei, pentru ei e un câine sacru în Tibet. De exemplu, la intrarea într-un sat au poză, au o statuie cu un tibetan. Okay. Ei sunt câini de pază, dar sunt câini foarte deștept, docil și foarte echilibrați. Dacă tu lucrezi cu el și câinele trebuie să vină în platou și să stea cu minte, că așa trebuie să stea jos, l-am apăsat să stea jos, nu-l învăț să zică șezi, pentru că dacă îmi faci o chestie de asta în competiție, okay, cam pierd. Bun, am înțeles. E foarte, plus că foarte la competiție echilibrat. Și cu alți câini. El nu poate să se războiască tocmai cu ea. Păi nu, vă spun eu, s-a războit cu rasa lui, cu fiecare categorie în rasa lui, după aceea best of breed, cu toată rasa, un fel de open, da, ca da, să înțelegeți. Ca frumusețe, nu ca bătaie, asta ziceam. Nu, ca cum frumusețe ar fi să-l apuce, genetică. Cum ar fi să-l apuce lupta sau bătaia mai apucă. În concurs, se da? Mai apucă. Dacă vedeți pe el alb, are câteva semne că ei încep să se lupte de mici, de se fac gladiatori, se bat între ei foarte tare. A, ok, bun. Ăsta micul cât de mic e? Adică sper că are un an. Da, da, și eu sper că are un an peste 10 luni. Are două luni jumate. Ok, bun. Au două luni jumate. Ar putea să mănânce pisica la o singură masă. Sunt superbi. Zi-mi ce plan ai cu ei. Cât vrei să strângi? Care-i planul tău ca și crescător? Acum nu mai ești doar un simplu pasionat. Sunt și crescător și mai sunt și președinte la un club. Ce vreau să fac? Am început cu rasa asta, v-am zis, magnifică și pentru mine unică, deosebită, și vreau să știe lumea mai multe despre mastiful tibetan. Pentru că acum 5 ani de zile, când am adus părinții lui Boz, habar n-avea, din 20 de persoane, o singură persoană a auzit de mastiv tibetan. Am vrut să-i promovez, e un strămoșiu tuturor ciobăneștilor de care ne mândrim noi prin țară și prin Europa, da, provin din acest mastiv tibetan. Și vreau mai departe ca oamenii să vadă de unde provin ciobăneștii și câinii de pază care protejează și care sunt atât de îndrăgiți, de iubiți pe Mapamont. Tu doar pun o întrebare simplă. Unde e născut Boz? Boz e născut în Târgu Mureș. Vreau să rămână asta înregistrat, fraților. Boz, în momentul ăsta, cel mai titrat câine de genul lui și probabil între cei mai titrați câini de pe planetă, este născut la Târgu Mureș. Bă. România. România. Poți să te ridici, nu știu ce faceți la concurs. Colegii ar vrea să dai o tură, să-l vadă așa în... Îi dau o tură, în dar picioare. Încet, că e foarte alunecos. Ia-o ușor și pe unde vrei, doar că lumea deja scrie... Hai, boss, aici! Tot cu buzunarul, ca fizicarea. Hai, boss! Boss! Ok. Hop. Hai sus! Hai, boss! Hai, boss! Alunecă! Da, evident, pentru el este un spațiu total ciudat, pentru că suntem pe sticlă. Hai, boss, wow, boss. Wow. Superb. Dragii mei, aveți în față mai multe mașini de super lux. Vă rog să nu vă mai... Punem așa o poziție de competiție. Nu știu cum se stă. Așa stă, ca să fac arbitru o analiză și să vadă cât de mult corespunde, pentru că e frumusețe și genetică. Nu-i destul să fie frumos dacă el nu corespunde cărții de origine. Okay. Bravo, bossul, tata. Întrebare tot de pasionat de câini. Acum ce-s ca și mine, ce să fac eu? Bravo, bossul. Când îl speli, stă la spălat? Mai bine ca mine. Ok, deci tu ești mai greu. Da, el, săracul, e obișnuit. A participat în peste 15-18 țări. Doarme în hotel cu mine, are mașina lui. E obișnuit ca și un om. Peste okay. tot. E săracul de la 3 luni.
merge în competiție. Am înțeles. Are o mașină mai mare decât a mea afară, e branduită, vă rog să-l salutați dacă îl vedeți prin București. Tudor, ne-ai făcut o mare plăcere, să știi, și comunității de iubitori de câini. Mă bucur și mulțumesc eu pentru invitație. Nu vezi toată ziua treaba asta la televizor. Nu cred. Și nici pui atât de mare la două luni. E faimă. E faimă. Da. Uite, Dani, are și buletin bus. E faimă. Ai văzut? Asta mi se pare tare. Pot să vă prezint și carnetul de performanță, dacă considerați că am vorbit aici prea mult și să putem confirma ceea ce am vorbit. Bun. Asta e unic. Ăla e unic, da. Și carnetul irepetabil. Dar vreau să vă arăt, deschid eu mai bine, că mă pricep mai bine, puțin. Da, corect. Ca idee. Deci, câinele acesta are un carnet de performanță care este unic. Vedeți, World Dog, tot, bun, totul este cu locul 1. Un singur rând înseamnă un concurs? Nu, un singur rând, un concurs, da. Okay. Un singur rând, o competiție. Bun, are mai multe note ca mine la liceu. Toate cu locul 1 sau cu 10, cum vreți să luați. Okay. S-a terminat aici, începe dresajul. Am scris tot frumusețe și genetică, am mers până la capăt. Inclusiv pe coperta lui, am completat că nu mai are. Aici am mai adăugat ceva, pentru că s-a terminat. La 3 ani. A terminat un carnet de performanță și toate cu excelentul. Bravo, bravo ție, în primul rând, că na, fără tine nu știu dacă reușea multe lucruri și bravo, bravo celor care au știut să aprecieze o rasă atât de rară în România, bineînțeles. Mulțumim, domnilor, are pagină câinele? Am auzit că este între cei mai cunoscuți câini din România online. Are pagină, are și pe Instagram, are și pe Facebook, îl găsiți și pe Canisă. Da, este destul de cunoscut. Aproape nu există loc să mă duc și să nu fie auzit de el. Are poze cu copii, am văzut. Înțeleg că relația lui cu copii este super normală. Specială. În general, mastiful tibetan iubește familia, iubește copiii enorm de mult. Okay. Pentru că asta e tradiția lor și de asta au supraviețuit de 3000 de ani, pentru că aveau grijă de familie în Tibet. Și nu atacau copiii. Da. Minunat. Îi salut și pe vecinii tăi. Cred că sunt foarte fericiți și ei. Bă, eu nu l-am auzit măcar lătrând. Eu am câini care latră în vecini. Cred că latră o dată pe an. O latră foarte mult, dar numai când trebuie. Nu latră mult și prost. A, ok. Tibetanul. Bravo, tibetane. În sfârșit. Pufulică, Blana la vârsta asta este senzațională. Bine că nu se vede foarte bine la televizor, dar are o textură foarte, foarte interesantă. Zici că e pui de oaie. Sunt ieșiți pentru prima dată și se comportă destul de bine. N-au mai fost din Canisă, niciodată. Okay. Păi, și așa ei sunt vânduți, el trebuie să plece prin China. Asta lui pleacă în China? Da. No, să înveți mandarină, să le zici de noi și că la Târgu Mureș a mâncat foarte bine. Vă pupăm, mulțumim foarte mult. Noi vom lua pauză că mai facem 1000 de poze, bineînțeles. Ne postăm, ne lăudăm cu lucrul altuia, știi? Cum să fac poze și cu mașina. Pauză, ne vedem imediat. Mulțumim, Tudor.